я взял блок 6,2 от ЛС. Я его соберу, блядь, так, что пизда будет всем нахуй. И, блядь, Ромас, ставили, Сережа, тормози, блядь, ты пьяный или... Еще, ребята, не лонишьте кроссов здесь, оригинальный, deci să vă zardesc un mini vlog de ăsta, să vedeți de la și s-a pornit și la și am ajuns eu în ziua de azi să sudez eșapamentul. De la și am pornit eu, adică și profesia am mai avut până la muia, și lucrări am făcut și tot așa mai departe. Mai în scurt, eu cândva sudam porți, garduri, uși, razne. Alam pe drugul meu Serioja, ca BMW-ul și Iana. Vedeți? E lui, el era la America pe timpurile acelea. Și eu, având o mașină de drift, un E30, am început să-l fac de drift. Eu n-am vrut niciodată, n-am tins la asta să ridic podiumuri, să am cupe, medalii. Eu totdeauna am vrut și mi-a plăcut să am mașinile mele printre primele, cele mai interesante mașini, momente făcute. Nu pur și simplu am varit reductorul, am lungit răceajele și eu sunt drifter. Nu, eu am vrut mereu să am lucrări bune pe mașinile astea și totdeauna tindem primul să fac și carcas, și șeia, și ceilante. Nu, eu vorbesc despre drifter, nu despre tot autosportul din Moldova. Spre exemplu, eu având un E30 pentru drift, Serioja avea un cabriolet care e la moia la Franța. S-a dus acolo, s-a dus și ultima mea băhă de drift, un E30 pe un motor de V8 44 N62, 333 de cai, merge foarte tare mașina aceea. Am dat de capăt tet la dânsa, merge foarte tare, o vine bratul de la Franța, cât vrei dânsa, 10.000, na, dă-ne-o încoace. Și așa și-o pleca mașina, mă sună peste o lună, băi, mai vreau o mașină de asta, de să mă duc la Pădruj, zic, băi, este cabriolet, dar e scump, cât? 15.000, na, o lași cabrioletul, seră fără mașină de drift. După asta mă sună Serioja, băi, vreau drift și gata, vreau drift acasă. El are la America drift, un E46 de drift, tot pe LS, tot pe, vă povestesc în detaliat și mai departe și cu mașina asta. El are un E46, tot singur îl face acasă, când se dă jos de pe Camaz, suie în brișcă și se duci și rupi scanturile de sar papușii. Короче, cum am ajuns eu să fac mașinile astea? Serioja avea cabriolet și ala și brătuhă. Eu vreau să fac cabrioletul de drift. Acolo tot, eu băgat V8, reutilat. Băi, eu băgat o torbă de lei și în mașina aceea. Nu și-o mai scos, nu-i vorba de bani acolo, mai scurt. El a băgat o torbă de lei. S-a cătăit vreo 2 ani, eu văd că deja pațanii care sunt pe drift la noi în Moldova au început să ridice nivelul. Serioja când vine acasă cu cabrioletul, nu puteți să facă nică. Și să fac dacă acolo pur și simplu a pus un vâvărăt, un rușnic și motor. Și stai că nu merge, trebuie ceva de gândit. Într-un an am vrut să-i dau mașina mea de drift, tot aceea care era un E30 pe 44. A fost ceva neînchinuit noi să facem cu dânsa, dar tot așa. Nu m-am terminat-o și hai la etapa 20, știi? Asta e un bred total, cel mai ghine să faci, dar așa nu se mai frumos brutan. Știu că ne fac. Și nu m-am terminat mașina de construit și cădeam la drift. Serioja s-o chinui cu dânsa. Păi, trebuie să ai testuri, trebuie să ai tot. Adică după ce construi mașina trebuie să-i dai foială, antrenamente, nu știu. Găsești undeva o bucată de parcare, te înțelegi cu cineva să te dai voi măcar să o chinui să vezi să reziste temperatura la apă,
momentele în nagruscă, cum s-ar zice în limba noastră. Noi am ieșit deodată la drift, Serioja au participat acolo cu vreo 2, dar nu s-au primit nică. După aceea au mai venit vreo 2 ani, am luat mașină în chirie, chiria destul de scumpă. Și am ajuns la momentul acela când Serioja, brătuha încă o dată, alo, eu am bani, vreau să fac mașină de drift. Dar eu gata, nu mă mai ocup cu asta. Nu mă mai ocupam, dar pentru Serioja și mai am vreo 2, să spunem, cunoscuți, prieteni, oameni buni, care eu încă îi mai ajut cu mașinile pe drift, cei se mai strică și se mai spate. Nu fac toate mașinile, doar pe câțiva oameni care ne-s dragi și vreau să-i ajut, nu din alt punct de vedere. Pentru că pe așa ceva bani nu ies, la noi în Moldova cel puțin nu ies. Sau la mine e problemă cu asta, sau nu știu, de fapt socoți suma e destul de mare pe lucru, dar când o calculez în timp, în cheltuieli, nu iese nic. Mai gine varesc eșapamenturi și sănătate, cum s-ar zice. Și am făcut noi pe mașina asta. Am luat cuzovul ăsta cât de cât era întreg, numai pe spate, cum știți, toate E36-urile au probleme pe prinderile la balcă, pe râceajele astea în crivâi, cum s-ar zice, da, și alea râceajele astea, brațele astea rotunde, cum să zic. Da, a să uit cineva din România la noi oare sau nu? Ei n-a să înțeleagă nici și eu am grăit până mâine, cu toate că puțin rusisme am grăit, dar oricum. Și avem noi la bază un E36 Coupe, motor 48, 360 de cai, N62, tot același care l-am avut pe trisatca mea, pe E30, doar că 48, la mine 44, a fost aici 48. Cu greu iarăși i-am dat de capăt la motoarele astea, că e greu cu electrici, cu momente de astea, sună-l pe unul să-l conecteze, sună-l pe a doilea, vin 13 oameni, tăți câte o leacă și cu chiu cu vai, cu sieră i-am dat de capăt, l-am zăvădit, am fost la Belț, am făcut testuri, o zi întreagă. Vreo 14 cauciucuri mă tin că noi am avut, sau nu, vreo 10 cel puțin precis am avut. Îmi pare că mai mult de 10. Toată ziua le-au ars, în afară de un benzanasos l-am schimbat, nu știu de ce își face el de cap, dar îmi pare că nu e de la benzanasos. Probabil, eu am 6 varete acolo. La noi bacul stă în spate, da, în fața bacului stă radiatorul de răcire, da, și ventilatoarele suflă tot căldura direct în bac. Mie îmi pare că chiar și seara, eu zis, se supraîncălzește combustibil, nu, benzină, de asta și el se face acolo o oarecare presiune, nu știu, poate nu se duce în benzanasos, ceva de gen. Pentru că am schimbat alt benzanasos nou, practic au mers vreo 2 cercuri și iar s-au început fix aceleași întrebări. Dar, din cei ce am făcut noi, eu și cu bratul meu, cei ce s-au sudat, cei ce s-au făcut invențiile noastre, tot au ținut, tot au rezistat. Eu chiar mă mândresc. De multe ori am făcut mașini care ieșeau la testuri, tot se așteaptă când ieși la test ceva să rupă, ceva n-ai s-o coti cum trebuie, ceva... Totdeauna au ieșit la testuri, au dat gaz, vreo câteva trenirovi și până încet s-au început a farma ceva. Bra, dar îți va arăt motorul, te-ai va arăt, Păi, dar voi nu mă uitați, vă cât e de frumoasă mașina asta, nu știu, să vă arăt așa, prin prejurei să vă uitați la dâsa. E reală, serios, are un stil al lui. Eu ca tare vedem 46, dar el nu, eu vreau 36, nici tare îmi plac 36. Zic, bratuca, și probleme, давай 36. În caz eu aveam 36-le meu, eu vreau să fac asta pentru mine, dar i-am zis că, băi, brat, eu îți dau ție proiectul, este adulă tu până la capăt, ca să nu stai să răjnească aici. Și așa cum am înțeles, noi ca între doi druși ne înțeles, altfel n-ai cum. Cu prietenii trebuie să găsești o limbă comună. Dacă nu te înțeles, înseamnă că ne tot tabâla. Та-дам! Салам, они ищут мясо, у меня балам. Если для души, но в моменте нужен доллар. Хард, это в каждый знает, каждый балам. Mai scurt, avem un 48. Minimalism și Ana. Am încercat să nu
să nu băgăm mult cablaj, mult momente de astea, Ana. Minimum și s-o putut de scos, deci Ana și aleluia. Cum vedeți, la noi rășirea se duce până în spate. Servodirecția, cum s-ar zice, e de Opel. Electro, hidro-usilitele, așa să zice în limba rusă, în română nu știu. Pe frână și avem. Avem așa un regulator Wilwood cu toate astea, Ana, cu cilindru Wilwood, cu, mă tin că cilindrul la cutie, nu, e stoc, așa, la e standard. Asta de frână e Wilwood. Păi, bля, și za huinea e asta? Ебать! Panglica lui tăi, minister! Băi, dar n-avem un guzgan pe aici. Mă uit așa că poți spune, păi ia fișa, mamă de guzgan. Băi, stai, cam ea n-ați vă arăt istoria la mașina asta. Mai scurt, voi ați văzut ce se întâmplă aici, da? Am așa să vă zic istoria la lobovaia asta. Nou-nouță, băi. Mai scurt, noi când o să abirim, de-am venit și Serioja și dei. Короче, nu știu de ce, dar balamaua asta stă strâmb în sus. Și mă tin că Serioja a luat-o și a ridicat-o și a făcut trosc. Nu m-au pus lobovaia în ziua aceea, trosc. Și se duce crăpătura, uai, și șudeni era la amândoi. Peste o zi tot remontam. Era o înșieră aici așa, ține capotul. Și nu știu cine vine și îl ridică așa în sus. Și putea o trântă aici, pe mijloc. Ia că drept aici, Ana. Și s-a dus în sus. Zic, ei, măcar știi cum? Ghinicțieră eu înnoit-o. Și nu eram noi de tori cu lobovai. Dar nu e atât de scumpă, o schimbăm noi. Mai departe, și avem noi pe dânsa. Din spec. Aici asta e Weissfab, original. Nu e copie, nu e nimic. Copia să facem să avem în rezervă de un caz de brațe, ceva de genul. Suspensia full tap cu regulări mai dure, mai slabe, mai moale, mai... Mă tin că e drift work. Nu știu, am ușa să public aici, să montăm aici așa o imagine și să vedeți de care. Pe spate avem brațe custom făcute, custom de noi. S-a dat plăcuți adăugătoare pentru suporturile astea, Ana, să spunem. Cum se zice în română, brat? Știi acolo cum se începe a învârti cercul ceala? Și chiriacul ceala. Suporturi. Короче, de limba. Nu mai stai, zice suporturi. Am uitat, eu știem că mai caut la site-urile astea la români, mai caut ceva la mălâșca asta. Ia n-arată doar și mălâșca asta, mea. Cum vă pare? Mai caut la dânsa pe site-uri niște momente de astea, adotări, știi, și mai scurt, să ne ducem aminte cum, așa să vă zic. Până atunci, des vă mai arăt ce avem noi aici. Avem reductor, ca de obicei, sudat. Și dacă ați vă uitați până la sfârșit, să vă arăt ce avem în plan mai departe cu mașina asta. E încă nu e 100% saberit, asamblat, cum s-ar zice. Mai avem de pus rășărenie, adică... Lea, și am uitat cum se numesc. Dar le avem în garaje, trebuie să le punem, короче, aici, Ana. Ele așa... Lea, dacă nu mă pricepe în tuning-ul ăsta, Ana, mă sună Andrușa. Alo? M-a sunat Andrușa de la Lookout, a zis că dă-mi te rog numărul lui Tudor Curecile de la Ciocană. Cum să nu ți-l dau, brat? Și normală, eu uite. Dacă să rămâneți până la sfârșit, să vă arătăm și planuri avem mai departe, că aici schimbi total, să rămâi iar numai ruluri, scaunele și curelele și crâlele astea. În rest, să facem o schimbare totală cu ajutorul lui Bojica, de Doamne, nouă sănătate, să putem munci, Serioja să ții baranca la Camaz. Păi, cum se numesc caturile astea, Ana, care de rășărenii, blea, ca și pe față arată, brat? Vezi cum stau crelele astea pe față? Aici este așa o bucată tot de aripă adăugătoare, care felonii, hui pe-ai meu, căroci, voia să înțeleg. Mai scurt, avem așa un... Brada ai lăsat un patfarnic aprins. Căroci, spate ce avem? Avem un spoiler. Da, după cum o vedeți, încă nu e saberită și nici nu e vopsită. Noi vrem să o vopsim și să o încleiem în careva sponsori. Dacă cumva, случайно, știți cine vrea să sponsorizeze mașina asta, că într-adevăr și bă unica. Vă promit eu că și bă unica mașină cu așa motor în Moldova de drift. Puteți să găsiți până la sfârșit cam și motor poate să scoată 700 sau maximum 700 de cai pe atmosferă, fără turbină și fără compresor, să zicem.
Dar mai departe vă lămuresc. Avem așa un spoiler, bumperul este modный. Păi, seria are niște gusturi așa bățoase. Aici avem rășirea din portbagaj. Avem, filmează brat acolo. Dar este puțin apșoară. Este uite urul vintet normal. Acolo avem pompa de rășire adăugătoare care e foarte, foarte mult ne ajută. Și aici eu nu am avut la mașina mea la E30 și ala. Nu știam de unde să le găsesc. De data asta deja am găsit. Vedeți să vă arăt și în portbagaj și ceva. Iată așa arată și bacul nostru de benzină, da? După cum și vă spunem, ventilatoarele astea suflă direct în bacul ăsta și vă dați seama când se afară vreo 35-40 de grade la soare, 45 plus temperatura la eșapament vine tot aici de sub și temperatura la radiatorul ăsta de rășire. Vă dați seama că aici sunt 150 de grade. Aici clocotește benzina, evident benzanasosul, nu, pompa de benzină face și nu vrea să lucreze. Dar uitați-vă cât de frumos am făcut noi bașbarul ăsta, că asta e invenția noastră. De aici se desșurubează, acolo se desșurubează, aici se scoate aparte. Aici mai este două metale, două ftulci, să zic așa în rusă, care asigură suport la bumperul ăsta din spate. Deși le-am făcut noi pe două șuruburi așa și de obicei tăți varesc direct de bașbar. De fiecare dată când le îndoi, trebuie să le tai și să le sudezi, da? Adică de основной bașbar. Dar noi le-am făcut de data asta pe bolturi, de un caz de o atingere de asta, știi cum s-ar zice, de un beton. Se îndoaie țevile, ia că arată, bradici. Se îndoaie, dacă aici vin așa două țevi, se îndoaie țevile învârtindu-se din bolturile astea, pentru că noi n-ați le strângem, evident, din toată puterea, și ele ori se îndoaie. S-au deșurubat două bolturi, s-au scos tot cu metale, s-au făcut alta la loc, s-au șurubat în bolturi și cu asta, bună ziua, s-a rezolvat întrebarea. Nu trebuie de tăiet, de dus iar la vopsit tot bașbarul, de răzbărit jumătate de mașină. După cum ați observat, toată mașina asta e în plastic. Foarte ușoară, pentru că în drift asta e un plus foarte mare și o necesitate. Când voi atingeți un beton cu jopa asta din plastic, e nu, să vă arăt și un moment și înseamnă asta morda jopa. Dacă nu știți, eu am să vă arăt un fragment, să-l caut pe internet și să-l postez aici. Când se atinge cu jopa de beton, e trebuie să joace, adică să îndoaie, să rupă, să sare, dar nici de cum să-ți tragă și botul în beton. Adică tu mergi, te atingi de beton și te duci tot așa în traiectoria ta mai departe. De obicei, când curul e tare, el spălește cu curul, se oprește curul în beton și îți trage și mordă totodată. Și atunci fără mașina de tet și nu poți să participi mai departe la fie și la campionat, fie și la etapă sau o zi de antrenament și ți-i șudă că ieșit și nu s-o primit mai departe să faci ceva. Discuri, ce avem noi aici? Avem niște discuri Japan Racing, probabil să avem în vânzare un complect, 4 discuri, fără borduri, fără nică, întregi, întreguță, ideale, pur și simplu, dacă să avem o putere de vreo 600-700 de cai, deja pe 17 cam și boleacă dificil de cătăit, dar un complect noi ne lăsăm de 17 și probabil să cumpărăm și unul de 18 sau 2, să vedem. După cum vedeți, roata asta față de ce, nu, așa e culcată cu mult mai mult ca standardul, dar după cum vedeți, roata asta este exact, даже aș spune eu, nu știu, eu nu mă pricep în schăjdenie, în răzvală, în unghiurile astea, dar el ori în plus, ori în minus, da? Adică el stă mai mult îndreptat așa, adică partea de sus e mai tare ieșită, pentru că când îi dă gaz, depustim, când merge în drift, roțele, ca așa vă lămuresc ca să vedeți, roțele acum stau ca așa, da? Ca să înțelegeți. Când mașina e în drift și e în polnei gaz, se așează și roțele se îndreaptă și ele sunt pe zero. Atunci se roade cauciucul 100%, ideal, nu numai pe o parte. De obicei știți când la 36, la 34 faceți zanijenii de astea și mergi și se roade numai pe dinăuntru. Chiar și la 60, допустим, și la mine, cum zice Ghena că e obosit, подвеска, de merge așa. Nu zici că la dânsul Tesla 140 numai în service acolo în fiecare săptămână schimbă forsumșile. Dar ladna. Aici se roade cauciucul și nu numai ca să roade cauciucul, dar și pentru aderență, pentru un zățep, să zicem așa în limba noastră, pentru un zățep bun, tu trebuie să ai 100% roata, contactul roții, 100% cu asfaltul, nu pe o parte, nu pe altă parte, știți?
atunci ai și zățep să-l ajungi pe sapernicul tău care e în față sau să fugi de la care e în spate. Butterfly-urile au rămas aici pe mașină, le deschidem, când ne ducem la padruși cu Serioja, deschidem, aerisăm salonul. Ce avem aici? În plan, uite, și ușile deja sunt din plastic. Trebuie să cumpărăm de asta, cum îi zice, plastic de asta, am uitat. Mai scurt, ori sticlo ceva de genul, poate este altceva asemănător care trebuie să facem geamurile este Ana. Așa că uitați-vă, ușele sunt din plastic, trebuie să facem carcas, noi vrem să facem carcas omologat, fie nu salvarim undeva, nu de mine sau de altcineva, vrem să facem chiar cu acte, de un caz de mașina să o putem vinde în Europa ca o mașină profesională de drift, nu de amatori, dar ca o mașină profesională, pentru că și aici foarte multe bunătăți, cum să zic. Noi am încercat să respectăm regulamenturile astea de cablaj, de rășirea apei, adică țevele la rășirea apei, să nu șibă prin hamuturi, prin salon, să buhnească, să te opărească. Acumulatorul, până când îl avem aici de 100, este e meu de la BMW, acolo este loc pentru un acumulator de 76 care se acoperă, cablurile iese în siguranță, nu se roade de metal, nu bate la masă, cum s-ar zice. După cum vedeți, cablaj puțin avem în salon, tot e ascuns, tot e curat, tot e frumos. De obicei la mine, în mașinile și la antemele, când fac eu electricitate aici, să-l trag o leacă de cuc pe drugul meu, Vitali. Ui, Vitali, ui! Câte rușine am tras eu cu provodca cei când s-au dus la pațan și ala la Franța. Doamne ferește, și te-am rugat, de vei să faci, măi. Să facem, brat. Aici am pus mâna, mai mult serios au făcut electricitatea, că eu nu-mi place, dacă sincer, mă razberesc dacă mă apuc, dar nu prea ne place. Așa că Sergei a făcut tot ca să șibă frumos. De fapt eu și l-am rugat, voi fă așa ca să șibă cât mai frumos. Avem un, eu nu știu cum să zic la așa, un pad de isteană, da? Dacă așa să vă lămuresc, avem un pad care el răspunde de tot. Așa, e aprinsă, asta e masa, se aprinde, așa se aprinde, adică prima poziție la cheie, spre exemplu, cum ar fi, avem o culisă scurtă, avem o frână de mână pe cilindru Wilwood, tot așa. Aici ai pompa de benzină, pompa la apă, lumini și tot așa mai departe. Ventilatoare. Hop, și sus stăt odată. Să vă zic și planuri avem cu dânsa mai departe, da? Să terminăm și aici ține de rașărenia asta, să punem toate aripile la locul lor, acelea din spate, să ne apucăm de vopsit și dacă întâmplător știți cineva care are o companie mare, care vrea cumva să sponsorizeze mașina asta în drift, eu vă ofer, din punctul meu de vedere, vă ofer reclamă pe TikTok, pe toate rețelele de socializare, în măsura în care o putem, adică, nu, toate momentele astea se poate de discutat. Spre exemplu, orice lucrări care eu am să le fac pe mașina asta, ori să acumuleze mii de vizualizări în care reclama voastră mereu o să stea pe mașină și să fie vizibilă și la campionate, adică nu la etape. Tot depinde de sponsorizare, cum s-ar zice. Și l-am întrebat pe Serioja, tu vrei să vii la toate etapele Moldova? Și el zice că, brat, uite, ni o leacă ni greu, că el, dacă mă înțelegi, mașina asta scoate vreo 50.000 de euro. Și e pur și simplu stă la noi sub palatcă și el poate să vină de 4 ori pe an să cătăie cu dânsa, înțelegeți, da? Adică omul a investit atâția lei pentru că el e amator de chestia dată. Și bravo lui, că și ambreiaj avem noi pe mașina asta. Avem un extrem clutch, el nou-nouț costă 2000 de euro sau dolari, 2000 de euro îmi pare, dacă noi l-am cumpărat de la niște cunoscuți din Anglia. Numai el costă 2000 de euro. E cu două discuri mari, mă tin că e la 240, nu-s de astea mici așa la 175, dar 240, două discuri, ceramică, tot cum se pălăghează, e sport. Așa să o omoare 3 motoare, dar e n-a să întindă cochita. Nu știu dacă noi vindem tot cu așa, dar îmi pare că da, nu știu dacă vine pe LS, fix așa ambreiaj. Noi vindem tot și pe mașina asta legat de motor, cheie, cardan, balca spate cu tot cu reductor, pentru că în spate probabil să avem și acolo surpriză. Nu vă zic încă și, dar ni se pare că acolo și bă surpriză de cele moșne. Și ține motor, ambreiaj, cutie, cardan, reductor cu tot cu balcă. Nici nu știu cât să vă zic, idei n-am. Dar dacă cu siguranță pe cineva interesează în momentul dat, puteți să ne scrieți în privat, ceva discutăm
ceva de genul motor cu tot cu cutie și cu ambreiaj, serie se gândea la vreo 4.500 de euro. Dar dacă să dăm și balca, acum vă dați seama, balca e pusă sub reductor de E34, și nu e reductor de E36, și e reductor de E34, care nu e atât de ușor să-l pui în balca de E36, să țină, să nu se rupă, să nu stai încordat, să nu stai pe o parte și tot așa mai departe. Privă de aici, nu, privă de nu vă zic. Nu vă zic? Păi nimeni nu vrea să dea informațiile astea. Câteodată cauți, băi, zi-te rog ce ai făcut. Nimeni niciodată. Eu totdeauna în Instagram am postat toate momentele care eu le facem pe mașinile mele de drift, totdeauna am postat cum fac, și fac, știi, mulți să-mi scriu, păi brad, dar tu, blin, eu când mă uit, eu tot înțeleg și tu povestești, când mă uit pe YouTube, spun, pustim, reductor privat să le combin, nu înțeleg și de la și, când au să fac ceva nu-ți prinești, ceva ne to, orică ei nu zic până la urmă test, da, toți au interes cumva să te zamanească să te uiți la video, dar nu-ți zic până la urmă, eu nu știu de ce, nu zic test concret. Ладно, sunt videosuri unde sunt destul de informative, dar nu test. Probabil să vindem tot kit-ul. Voi vă dați seama, asta cu tot cu lăpși pe 36. Dacă vrei să pui așa ceva pe 36, tu prost ai venit la noi, le-ai încărcat într-un bus, te-ai dus pe 36-le tău, le-ai zvârlit pe bolturi, ți-ai pus patviescă din față, rușnic în spate tot hidravlici, tu ești drifter, brat, poți să ieși să-i dai așa ghine cu 4 și 8 aici, nu ții foaie verde de al de 25 M50. 4 și 8, 360 de cai, merge destul de tare și de să vă zic și despre motoarele astea, că totdeauna au fost intriga asta că M62, Mihail, da, M62, cel mai moșnic, cel mai bun, cel mai trainic, fix așa eu când am început să fac mașini de drift, întrebam de unul de altul, și motor spun, pune brată M50, 25, ciugun, cel mai moșnic, cel mai bun, cel mai bun nasibă. Хорошо, au trecut ani de zile, s-a terminat al de 25, gata, nu, le-au luat la turbo, le-au buhnit, le-au zarvit, nu mai găsește așa ușor un 25. Alio, brat, tot la oamenii cei, alio, și motorul moia spunem pe o mașină de drift. M54, brat, M52, băi, dați buni, dați țin, dați suflăm întrânsele, știți? Totdeauna lumea vorbește că e bun și este la moment pe polca actuală, da? Adică la moment poți să găsești de pe 39, de pe al de 38, de pe multe serii de astea care se desfac la dezmembrări, poți găsești motoare de M52, M54. M50 deja au fost numai pe E36, îmi pare că 25, dar foarte rare, E34 și cinstit nu mai țin minte pe și au fost 25 M50 prima. Imena M50, nu PAUC, nu de cele vechi. Așa că și aici Iana cu istoria motoarelor de V8, tot așa tăți, că M62, fără vanusuri, cel mai bun, cel mai talcovei. Eu unicul am pus în țara asta, printre primii, dacă nu mă greșesc. Nu, au pus Costea Mătincă, odată cu mine au pus Nicolae 62 pe o E36 și el tot merge și eu tot am mers, băi, merge așa de tare motorul și ala. Eu prost mă temem de mașina aceea, ca dacă vreți vă postez niște videosuri unde eu i-am dat o leacă gaz și prost mă oprem, mă împletem în pedale, în rul, eu nu știam ce să fac, așa de tare merge mașina aceea. E ladna, zic am ăștia care au turbo, 600-700 de cai și pentru mine pe vremea aceea, credeți-mă că mergea destul de tare mașina și cel puțin ca mine, fără experiență în parnă, în движенii de astea, a fost destul de complicat ca să o stăpânesc, să pot merge ca lume. Nu sunt eu mare drifter, da, pot să o mai controlez dacă mai e într-un zanos pe daroghe, tudem, dar nu sunt eu mare drifter. Și cum am spus la început, n-am avut nicio intenție să iau podiumuri, să fiu. Pentru mine, acestea două mâini și capul, ne era mai mult ca important să fac lucrări, ca lumea să vadă ce lucrări fac eu și să vină potențiali clienți, cum s-ar zice. De la asta s-a început. După asta, eu, întâmplător, eu aveam un aparat TIG de sudat, întâmplător m-am apucat și am sudat un eșapament. Și pur și simplu l-am postat pe TikTok și după asta pani să lasi. Vreau și eu, îmi trebuie și nii, vreau și domn pai, vreau și naseci, vreau târă. Și eu atunci am înțeles că eu gata, ies din tema asta de drift, plus că și m-a legat pe mine de drift, a fost o istorie a vieții destul de proastă și lungă, nu, din alte puncte de vedere, asta deja e viața personală și eu am decis să dezleg orice legătură și mă ține pe mine în drift sau în construcția mașinilor de drift. A fost undeva la bază și momentele astea și de atunci am zis că nu. Și îi dau numai cu eșapamentul. Îmi place meseria asta. Noi ne stăruim, chiar și ca lui bratul îi zic mereu, uite, eu vreau ca, nu că eu deja am ajuns la un nivel și nu vreau să mă mai dezvolt, nu vreau să mai încerc una, nu vreau să mai încerc alta. Eu din fiecare lucrare cumva vreau să fac și mai bine, și mai bine. Știți, mulți vin la mine
fă-te rog așa, Iana, raz-dva, știi? Și eu zic, brat, eu ți ia să fac raz-dva, tu ai să vinzi mașina la un cumetru o să duc la cineva în service, așa în service a sordi și sus, a să-l întrebi pe cumetru, tu, dar unde ți-ai făcut vâhla? Pe cumetru tu zic, dar nu știu că am cumpărat-o de la cumetru și te sună pe tine, radi interese, oi, dar la cine ai făcut vâhla? Și tu, fără zadnii hod, n-ai să-ți dai seama și ai să zici, la Tiom că am făcut. Și să începe filmări pe TikTok, pe Instagram, ia uitați-vă cum lucrează și eu categoric nu vreau să fac lucru ale hamte. Spre exemplu, când la mine se adresează, eu îi refuz fără supărări, eu refuz așa lucrări. Mima noi. Nu duceți-vă la cine vreți să facă bani repede. Noi mergem mai încet, dar prețuiți și. Căroci, cu asta cred că terminăm obzorul, nu știu, puteți să dați întrebări ce am mai făcut, ce vă mai interesează la mașinile este Ana. Eu cu mare drag să vă răspund și să vă povestesc și pot și nu pot, ce am făcut și n-am făcut. Eu cred că să-l gruzesc pe Igor cu Lexus și să facem un obzor. Vreau tare să fac obzor pe mașina mea, dar vreau să fac un obzor concret pe detalii, și s-a făcut, cât s-a investit, și s-a plătit și la ce etapă este doar că vreau să strâng măcar salonul, nu vreau să-l fac, să-l cos. Da, am dat trimurile de pe torpedou, de pe uși, de pe tot acolo, vreau să le fac în alt culoare, de sur m-am săturat. Le vopsesc, le lăcuiesc, le îmbrăcăm în bronipleonc, tot la Badea Igor și cred că trebuie să facem un obzor și la Lexusul lui. Căroci, dacă v-a plăcut ce și eu am pizdabolit aici, Ana, puteți să podержiți cumva. Dacă nu, spuneți-mi și eu вообще удалesc кинокамерele și le vând și mă duc și variesc, blea. Все, v-am salutat, rебята. Știești, care poți și în viața asta să cheltui toți banii care tu iai. Dacă să vreți să vă implicați în sponsorizare, să o încleiem, să o facem frumoasă, el să iasă la toate etapele, asta tot depinde. Dacă cineva să-i acoperi cheltuielile de etapă, spre exemplu, benzina, cauciucurile, cheltuieli de participare, el deja singur își cumpără bilete și vine tocmai din America, scătă la noi toate 4, 5, 6 etape, cât ori și banul ăsta, el probabil a să vină. Dacă să găsim un sponsor adecvat care să vrea să meargă, dar vă zic din start, reclama cum lucrează în ziua de azi. Nu s-a făcut Iana o publicitate, da? Adică reclamă, publicitate. Intrați la bratul și azi vă fac asta și mâine la ușă stau, bled, până în cap, ia filmează câte drumul ăsta de lungă, până în cap ceala, stau în rând la tine aici ca să vii să-ți cumperi sau să le oferi produsul tău. Nu. Chiar azi am dat de 2 ori numărul lui Badea Tudor cu reișele, da? Mă sună omul și ține minte că eu cândva am făcut reica. Eu cândva am publicat că am făcut reica. Mă sună, dă-mi te rog numărul lui mujicul ăla care ți-a făcut reica, poftim. Și fix așa am sunete și mesaj în privat, dă-mi te rog numărul lui Petruca care ți-a făcut chipul la mașină, dă-mi te rog numărul lui băiatul care ți-a făcut coropca la mașină, știți? Eu când am făcut reclama, a doua zi nu erau nimeni acolo să fac chip, să facă reică, să facă coropcă, dar tot asta lucrează în timp. Fix așa și cu reclama pe mașinile astea. Dacă el aseasă odată la etapă și voi credeți că mâine a doua zi după etapă ar stai acolo la voi mii de oameni la ușă, nu lucrează așa, băieți. Și reclama nu lucrează la nimeni așa. Ca să vii Grisha, Vasia, Pechea, Jora sau cine acolo mai este care face reclame și adună chiar sute de mii de vizualizări, nu să vă închipuiți că a doua zi și la voi vânzări de milioane. Asta lucrează tot în timp. Lumea vede, undeva și notează sau dacă nu notează, în cap ține minte. Vă zic secretul care noi îl avem în cap. Serioja, vreți să pui aici un LS 62. El deja a cumpărat multe piese. El când mă sună, eu de-am mai iet inima, stai serios să mă așez, să-i bau. Stai să iau un loc acolo. Și brat, da și ei. Când mă suni, mă iet tremurișul, бля. Короче, братуха, я, подумал, я взял блок 6.2 от LS. Я его соберу, блядь, так, что пизда будет всем нахуй. Его, блядь, нормально свой, ставляк, Сережа, тормози, блядь, ты пьяный или... Не, братан, я за рулем, я еду dintr-un Las-Vegas, блядь, да, хуй знает. Я не știu unde trăiești, Serioja, короче. Din New York mă duc în Santa Barbara. Я говорю, хорошо, ж, мы дeparte ce facem. Да я уже там нашел, кто его привезут, кто там растаможит, тудым-сюдым, меня устраивает цена, я говорю, нихуя себе, а что с этим делаем? Что facem cu motorul ăsta? На продажу все, короче. Mm-hmm.